No pretenoși detected. Bă, mâncați așa. Am absolut tot ce-mi trebuie pentru beril. Și aproape tot ce-mi trebuie pentru un sniper. Și n-am găsit nicio armă. Deci sunt cu tigaia după mine. Nu stai niște. Să o folosesc familie cât de atașamente am și n-am putut să le fugi. Gata, am găsit un aug. Am pistol. Am o ropt, am supresor pentru bolt action. Armă mai trebuie. Dă și mie un pad. Și lunetă dacă îmi găsești. Ia stai că fac combinații, gata. Am un chickpad, un light și un vertical. Ce păstrez în astea? Chickpad, păstrează-l, te rog. Poți să-l arunci. Vertical? Nu, n-am nevoie de nimic. Eventual de un încărcător scurt. Dacă te împiedici de el, altceva, absolut nimic. Ai o variantă care mă consacră. Găsit asul, bobiță. Și este mai full decât am avut orice armă vreodată. Ori 6. Te coafează? Nu. Ori 15 e singurul care mi-ar putea coafa în momentul de față, că am o rob pe mine. Mi-e rău, pula mai mare. De cine e ăsta? Stai că trag. Stai! Stai, mă, Nozi! Nu stai, mă! 6 la că nu-ți trebuie, pula mai mare că nu vrei. Hai să întindem. Hai, Patrița, să mergem. Bă, eu sunt... Nu vreau să zic nimic. Sunt pe perfect lutat, dar nu vreau să mai zic nimic altceva. Nu mai trebuie nimic, hai să ne plimbăm. N-am lunetate care îmi trebuie. Am de mereu. Am mini la fel ca tine.
Am compensator pe mine și nu-l dau. Eu am supresor și nu mă ajută. Știu. Trebuie bolt action. Uite extended mă aici. Ai zis că vrei mic. Uite bolt action aici, car. Putem să mergem la vânătoare. Hai să mă uit de la brizante. Aici aproape. Aici aproape. Auzi? Da. 75, 80. Am unul aici aproape. Da, e aproape aici. Nu te ocupa cu asta. Nu? Andrei. Mai sunt pe aici pe undeva. Mai e cel puțin unul. Le-a lovit până ăla? Da. Mai e încă unul unde am pus marcul, în zona aia pe undeva. Și unul după piatră. Nu, frate? Nu, aici, după copacul ăsta. Ăla, dar am lovit mai devreme, ăla mai dau flag, mă. Mai lovește că... Mai e... Uite, după copacul ăsta mai e unul. Bă, pe la confuzie, trebuie să mă mobilizez puțin cu ăștia, sculeți. Deci aici e în continuare ceva, ori după piatra asta, ori după copacul ăsta. Acolo? După piatră, ori după copac. Schimb un pic unghiul. Păi dă timpul, mă, pentru un bot foarte bine. Nu mai e. Veni să te iau. Veniți pe tine. Aici afară. Deci este mini ăsta de la distanțe relativ mici. DMR-urile la distanțe relativ mici, însemnând între 100 și 250-300 de metri, sunt demențiale. Ideea e că cu un SR îi dai direct. Ce de condus, mă? Ce de condus? Că n-am... Ai zis ceva mai devreme, dar n-am înțeles eu bine. Ziceam că a ieșit ceva din asfalt și mi-a dat un bobărnac. A ieșit aici o pulă de asfalt, te explica de... Cred că cu pula a ieșit. N-a nimerit pista mașinii, eu ce să-i fac? De-aia m-a aruncat așa. Dacă nimerea și ea unde trebuie, ce mi-a și mașina un pic. La chiloasă, cred că da. Bă, deci eu mai țin minte că era în zeul bandajelor. Dai bandaje. Nu mai am un bandaj, de nu mai țin minte de când să fac pula dacă mai am bandaje pe mine. Bobiță, loadout-ul standard, 5 first aid-uri, 10 bandaje. 10 bandaje întotdeauna pentru bucata asta de condus prin zone de-astea. Lasă-mă, mă, să iau și eu niște pastile, mă.
pentru spate. Că te-a cărat jocul trecut. Ce mai cărea, mă? Doamne, să te păzească. Ai trecut că am mers mai mult răsturnat decât am mers pe roți. Aici, am luat jos. Bye bye! În spate aici, în dreapta. Da. Hai, ascunde-te, bobiță! Coman! Scările biserici. Bă, suntem în zona, hai să întindem, că n-ai rost. Ăla oricum prea mai să mai facă pe acolo. Nu, dar sunt două mașini. Mai erau Daci roșie. Uite în față. Aha. Prăzește motorul. Deci nu prea mai avem benzină. Încearcă să oprești să luăm o mașină, că nu mai avem, că să rămâne fără benzină. Uite în stânga. În față, în stânga. Search for a new vehicle. Da, și nu mai conduc cu shift-ul ca să ajungă benzina mai mult. Asta e mașina lor. Propui. Au. Hai, dă-te de la volan măcar. Sau conduc. Gata. Mamă, și a lor are gaz Ce mai mult ca nostru. puțin. Se aud la nord. Mașina sau de undeva spre est. Aici apă de vrei. Uite aici, lângă mine, la 110. Da? N-a avut chef să stea la bătaie. Deși au văzut mașina.
Uite, Da? zona, hai. Hai. Let's go. Iar a rămas capul ăla. Iar a rămas capul ăla cu aia. N-am rămas capul la uite, ne urcăm pe aici. Unde? Perpedes. Sus spre depozite. Sud, direct. Cam aici, la depozitul ăla trebuie să ajungem, în principiu. Am avut impresia că am auzit pași pe aici, pe aproape. Am eu în spatele tot. Nu, nu, alții. Da, în depozit am auzit pași, tu nu ești în depozit, Uite nu? aici. Unul jos. O, e afară, ăsta, nu e în depozit. În depozit, în depozit, în depozit, în depozit. Mai unul. La marcul meu. Depozitul în față este clear? Da. Și de lângă tine, în dreapta ta. De fapt, al doilea nu știu. Acum intru în el. Hai să vedem. Ăștia n-au murit în chima. Looks clear. Mă duc la casa asta. Ai văzut ceva unde ai pus tu marcul? Da, de acolo trăgea în tine mai devreme. Aha. Vezi că avem din nord. Păi și l-ai rezolvat sau? Numai cu mașina, uite-l jos în nord. Lasă-mă mașina, mă, mașina. Am tras după el, nu l-am omorât pe ăla. Ăla de la marcul meu inițial. Hai să încercăm să ne mișcăm mai spre centru, că o să ne prindă zona cu chiloții bine. Păi, hai că oricum ne-a prins cu chiloții bine. Nu chiar. Te duci pe acolo pe jos tu? Da, da. Mă duc pe sus atunci, da? Ok, hai că... În Uite depozit. undeva aici sus. Fix aici. Da, l-am văzut. Tu ai dat grenada? Mhm. Uite aici fața mea, sub fața mea înainte de gard. Unul e jos. Mai e mașina din capăt, mașina în capăt. În capăt, mașina roz. Mașina Da, am orange. văzut, am văzut. Rezolvat. Ăla, da? Da, da. Bun, bun, bun. Ca să intru în depozit pe aici. Doi pe 2. Mai sunt aia cu mașina. Ok. Ce să fac, ce să fac? Să iau pe 90, eu nu-l iau. To des.
Sud-est. Nu? Sud-est. Fix Sud-est. sud-est. Da, da. Nu pot să mișc mașina de aici. Fix după la marcul meu după copac. E unul. Pare unde e al doilea? Trebuie să luăm poziții, Tibi. Și zona nu să ne ajute, să știi. Păi intră în zonă, nu mai sta acolo. Uite aici undeva la copacul ăsta. Sunt ocupați băieții să se uite după mine. Mă duc ghidul și atunci. La copace, da? Da, unul aici în dreapta la mine. La mine în dreapta, unul. Am plecat în negru. Uite, nu cred că iese. Aha, uite aici după copacul ăsta e. Eu sunt mort. Mă, ce-a stat jegul pe burtă. Vezi că o să te mănânce zona. Și ce să fac, o piuliță, că am unul în dreapta și unul în stânga, mâncați și pula ta. Uite vă cu ce vă am pus. Da, mă, frățioare, nu pot așa, trebuie Trebuie să ce, bobiță? Au stat ca șoarecii ascunși în iarbă, în pula mea. Asta e antijoc, n-ai ce. Chiar n-ai ce. Efectiv nu aveai ce să faci. Trust me. Nu știu, trebuia să fiu mult ăsta, repede. Am făcut. Deci a stat ca șoarecele în iarbă, nu s-a mișcat, n-ai auzit niciun pas, nici tu, nici eu de la ălălalt. Nu poți să-ți reproșezi nimic. Chiar nu poți. Căcat. Hai, cred că ori mai încolo te-ai simțit. Hai, hai de pa.